Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou clip, un clip în care vă voi arăta o melodie de banat, sau mai bine zis ceva sârbesc. Și haideți să-i dăm drumul, vă voi cânta prima dată melodia întreagă și după aia vă voi arăta tutorialul. Și tot așa. Acum să trecem la tutorial. Și de aici se repetă din nou părțile astea 3. Acum vă voi cânta încă o dată ca să vă arăt și gamele la mâna stângă și cam atât. Ok, haideți să-i dăm drumul. Și cam asta a fost tutorialul. Nu uitați că în descriere vă las acordurile. Nu uitați să dați un like și un subscribe clipului și să vă abonați dacă v-a plăcut. Și ne vedem data viitoare. Pa, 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 pa!